Îs gânduri ce le coleg mai din zbor. Eu zic că parcă sale mele, dar că s-au plimbat o vreme și un timp. Gând în gând și încă ce încăierare. Somn ușor. În pijamaua de la mama n-am dormit acasă, dar prin sat. Mă gândesc că lupa e instrument de măsurat timp și mă întreb dacă văd de vreme. Iar dacă de vreme văd, e târziu. Acum scriu. Divide et impera, scris tacticos de mic pe cerul gurii și eu tac, a devenit tic. Nu mi-e străin conceptul de sacrificiu. Mi-e străin doar un nume ce l-am dus în deșert ca mai apoi să-i arăt că eu sunt apă curgătoare. Mă număr printre oameni și observ că pot să număr mai mult de unul. 2? Păi dacă eram 2, nu mă apucam de numărat. Culmea matematicii și eu corigent. Tot culmea face ca apa să curgă în mai multe direcții, așa e natural. Și apăs și eu, dar în cumpănă. Din gând în gând, un gând în zbor, ajunge unde e mai ușor. Cred că Iisus un copil de se joacă și noi prea-l certăm zilele astea. El s-a cocoțat în copac să vadă în zare, nici de cum să arunce cu nuci în trecători. Ziua bună, nea Vasile. Îmi pun scândură pe nuc și așa stau. Cine mi-e aproape știe când cobor. Și ce de crengi. Unele se rup, dar pe restul te așezi, îmi zice. Ce somn adânc, am avut culcuș. Pe întuneric m-a luat în zbor și am stat în cer peste casă. Familii, hierofanii și alte substanțe. Am culcuș în colț de mare, sus în vânt un singur suflet, altul otrăvit de cuget și un mezin pierdut prin o gradă. Jurnal către fiu. Promit că am să-ți fiu, din tată plecat, sicriu cenușiu, un păcat. Cred că pot să dau vina pe muză. Până la urmă, cum s-ar face diferența? Iei unul de acolo și pui în partea cealaltă. Și mai ce? Și încerci să-i dai de capăt, vezi poate așa sau altfel. Păi până când? Păi până la urmă cât te ține? Un fel de orgoliu. Un fel de vă rog așa, dar e un fel de orgoliu. Un doliu, dacă mă întrebi. Dar el zice oricum, nu? Și tu tot întrebi. În partea cealaltă apare unul din lei. Și mai ce? Și apoi construim cu ei. Ridicăm ce au promis și le scriem scrisori. Dar ei dictează erori. Și voi cu noi, copiii din rocă și rouă. Să-mi bag pula. Când mă trezesc, îmi arunc ochii pe geam. Îi văd pe ei, le fac cu mâna și fac loc în program. Dar n-am nici chef, nici stare, inhibiții sau hotare. Dar mă duc totuși la ei că-mi sunt sursa de mâncare. Și ce pasă proastă am că ei știu mai multe, că ei nu-s maimuțe și că știu să cânte. Iar eu fac pe omul zi de zi și încerc să pot să intru în cerc cu capul meu pătrat. E cert că mă nasc zilnic din stele, o mamă mă scapă fior printre ele. Eu foc și viteză și zbor de dor, mă agăț de un ego celest și un vers și ăștia mici zâmbesc, mă definesc apoi. Un festival de creație, un ton de greață, alunec pe gheață, chinezării, baroni, dragoni și droguri, poeme, boeme, ochi mici și probleme, misochi în patru scânduri sechele, sub schele și semne de lemne, sub gene și în genere găsești un ginere gen fetele stinere, chiloți pe Instagram și brunetele sprimele. Prietenie ca Franța și Islam. Poveste de 24, împărțim cancer cu un neam. Ce ne-a trezit? 89 de cărări și un nuc veștejit. Am promis, ce vis. Gen vis-a-vis. Am și zis de Cronos și m-am trezit. Ce vis. Un bolovan în piept, să se spargă nimic când inspir,
să le expir gloanțe către cer, că cerul duce. Și când plouă nu-l aduce înapoi, ci vin comete noi, cu viață vastă, pe crucea noastră. Trompete în purgatoriu, cu roci mov vibrând, cu o voce tremurând, un cântec, un pântec, o foame, un freamăt, o flămândă, o floare, oare un pian cu clape fine și un elan către tine, într-un dans și pe patine, pe gheață, pe față, un râs pe sub mustață și un vis de porțelan. În împărăție am pus o cutie, în cutie am așezat, mândru stă un împărat. Trecătorul indignat se așează la palat și vorbește, poruncește, el din frică născocește, un pistol îl construiește și el la cutie o chește. Gloanțe multe trasorbește, împăratul n-a murit, privește, se ridică, povestește, o poveste comedie, despre omenie om, despre domn și despre pom, despre gnom și veselie, o veselă, o scrumbie, despre cum își poruncește ție, despre regi și o cutie. S-a consumat și s-a costumat și-a luat mânești de fier. Am pe sub un prizonier, agățat în șifonier. Fiecare haină are două bucăți, dreapta și stânga cu sute de mâini. Să te îmbraci cu ele să alini. Un gol pe sub, un prizonier, adunat din șifonier, unde dascăl tobe bat, ajungând ușor sub pat, și pe masă și în cap, și în vise și în fapt, și în palme și stomac, și o voce tremurat, un gânsac verde împărat. Am scris pe foaie gânduri droaie, plouă tună cu beleata, se bate în cer răsplata, pentru vis și veselie, pentru cine scrie știe, știre tristă în săteni, seacă apa din bușteni, seacă gândul, scrie mâna, mânia de mine și mâine e bine, și azi e la fel și ieri efemer, și noi un mâner, o ușă, un cer. Prefer așa, în lumea mea, clapete de scris, trompete și degete, am promis. Am râs și spus cu vocea ce sunt, și ce vreau și ce simt, și am făcut cu mâna și castel și adio, aceeași mână, o glumă bună, o zi din săptămână, o pădure și o lună, un an și o cunună, și un munte alb, un pas mic și un urs mare, curaj, miraj și mirare, o floare, o nea, un deal și o surcea, un măr, un biscuite, hiatus, dispute, și o cruce, venin, și cavalerii vin, de strajă, de luptă, și mână de mână, și mersul și noi, eu sunt doi și tu ești ploi, și ne speli pereții goi, și ne însemni într-un trifoi, cu noroc și cu strigoi, care urlă către noi, ca să râdem și să plângem și să fim așa de noi. Aleg sau se întâmplă? Eu sunt sau se întâmplă? Sunt eu frunze, sunt arici, sunt eu soare și ochi mici, respir aici sau după lungă. Ție-ți place, te înspăimântă, tu te uiți, îți pasă încă, mi-ai dat oase, trup și chip, m-ai hrănit, m-ai omenit, mi-ai dat ochi să văd și încă, ai ucis sub brazi de stâncă, păsări ce fugeau mereu, către tine, către eu, sunt eu tu și eu sunt eu, sunt eu dat să-mi fiu mereu, ca o veche, ca o stea, ca lumina dinspre ea, ca o strajă, ca un el, ca un ochi de rinocer, și un corn suflat spre cer, și un cântec cununat, o ureche, un palat, niște nori și neuroni, niște mâini și apoi bufoni, niște neveste de pe planete diverse, și noaptea stea de herghelie, veselie, de copii și perne mici desenate de oameni mari, și apoi tresari, tu nu dispari.